Duhul din sticlă. Un învățăcel se plimba într-o zi prin pădure când s-a auzit chemat de o voce subțire. S-a uitat în jur, dar nu a văzut pe nimeni. Vocea se făcu auzită din nou. Venea dintre rădăcinile unui stejar uriaș. Tânărul găsi o sticlă în care se afla un omuleț. Eliberează-mă, se rugă el. Învățăcelul scoase dopul și din sticlă ieși un fum mare care se transformă într-un uriaș înfricoșător. Sunt un duh, spuse el, iar un vrăjitor m-a închis în sticla aceasta. Acum, în schimb, trebuie să te omor, pentru că sunt foarte furios și tu mi-ai ieșit primul în cale. Stai puțin, spuse tânărul fără să se sperie. Nu cred că tu ai încăput în sticla aceasta. Dovedește, după care poți să mă și omori. Nimic nu este mai ușor, râse duhul, dar de îndată ce intră în sticlă, tânărul îi puse dopul înapoi. Duhul și-a dat seama de istețimea tânărului și atunci făcu o înțelegere cu acesta. Dacă mă eliberez din nou, spuse duhul din sticlă, nu numai că nu te mai omor, ci îți voi face un dar deosebit. Ce îmi vei dărui? Întrebă tânărul. Îți dăruiesc un pumnal care transformă totul în aur și vindecă orice rană. Tânărul acceptă și de data aceasta duhul din sticlă făcu așa cum spuse. Mai târziu, tânărul, datorită pumnalului, deveni un medic bogat și renumit.